Mă mai ard visurile tale, amintirile prin care, rătăcind tresari, clipele îndoi peste care tragi oblonul pleoapelor, respirându-ți veacurile trezite din somn. Caută-mă în vechiul rai al cuvântului cu trup de măr. Voi dezbrăca noaptea de pielea șarpelui ce ne pândește iubirea și-ți voi săruta pașii purtați de nisipuri prin clepsidrele nașterilor din nou. Ești al meu. Când vom ieși din spuma umbrelor rotitoare, sufletele noastre își vor rezema tâmpla unul de celălalt în veșnicia străfundurilor lumii.